fac ce intru în bagaj. Bă, unde să țin mele? Aici să țin mele? Da? Se vede sau de ce? Da, nu știu. Asta se face ca Minecraft. Yes. Aici, care nu zic numele, asta e anonimul. Bă, ești anonim? Da. Vin țiganii! Bă! Yes. Asta e chestul care ne-am jucat noi ieri, nu? Da. Cu... Iron. Uite de 43. Unde eram? 43. Uite, Iron. N-am putut. Da. Acum aveam mult iron. Așa să-mi fac sabie, nu? Fac, nu asta. Hai sabie. Adică armură, bă, așa. Uite. Din asta, din asta, din asta. Hai. Sunt pregătit, sunt ca tine. Bă, da, levelul se poate face. Doar dacă pescuiești. Hai să ne culcăm. Ok. Am eu patul roșu. Patul roșu e al tău? Ok. Bă, tu treci. Da, eu pot să dau în tine? Taladin. Uite ce am eu. Ce? Oh, fuck. Uite ce am. Acum nu mai putești. Uai, ce somn îmi e. Cura doare mai mult de data asta. E pe peaceful? Da. Ai o undiță? Da. Unde? Dă și mie să pescuiești ceva. Tată? Dacă vrei să pescuiești. Disperiu pești. Monstru din laști. Zic eu când vine. Trebuie să fac niște bune. Eu mă uit atent. Îți dai seama că tu sperii pește? Nu. Ba, mă sperie. Plictisez, bă. Mă dă mai... Vine! Trage! Trage! Vezi că l-am luat eu. Ți-l dau? Ok. Băi, știi să lucrezi și o comandă? Știi? Lasă. La mol. Te învață acolo? Unde e la voi? Aoleu, nu se învață. La City Park? Da. Cineva vrea să fac un gamer, mă. Ok, păi eu vreau ce să mai fac? Da, stai că vin și eu. Ești în mină? Că eu vreau să-mi craftez. Da, sunt în mine. Băi, n-ai bețe și tu? Uite-te în ce. Nu-ți bețe. Dar eu avem și craftează. Cu ce se craftează bețele? Punem prelucrat. Aurel vine la tine prin mine. Uite, merg cu spatele și că sunt de volan. Hai că știu unde ești. Trebuie lemn? Că eu n-am lemn. Tu spargi? Ce faci acolo? Mă duc departe. Da, de sunt lângă tine. Sunt în spatele tău. Vin să te omor. Dar e bine? Nu. Uite ce e și magică. Nu fac. La level 3. Dar hai că eu nu credeam în tine acum. Uite căsuța. Dacă eu trebuie să sparg niște lemn. Ia, sar peste tine. Ui! Ok. Și după aia trebuie să mă duc să iau craft. Să mă duc tocmai până în casă să iau să craftez. Nu? Bă, tu mi-l lămâi. Te mai ridici, așa. Am luat doar o bucată. Bine, stările. Cred că ajunge, hai că mă... Semințe, yes. Eu mă duc să-mi Vrei craftez. semințe de... Spart? Haide să cumpărăm. De seară jucăm fotbal țigănesc? Da. Curare?
știu cât o să fie videoclipul ăsta. Am găsit o mină. Mina asta, care are mult carbosfor. Stai, așteaptă-mă și pe mine. Ui, what the fuck. But... Eu vreau să-mi fac un din asta, un cop de aur. Păi și eu. Dar de unde? Am eu aur. Hai? Da, 6 bucăți. Vezi că pentru 2 târnacoape. Da, haide. Tu intri pe aici, nu să intri pe ușă. Nu pasă, dar îmi trebuie lemn. Îți trebuie lemn? Da. Pentru Gata, am făcut 2 târnacoape. Unul ți-l dau. bagă în chest. Gata. Mama, uite ce am mai găsit aici. Termic. Am găsit ceva acolo. De... Oh, mamă, de n-am mai în afară de... Oh, bă, dar tu ce ai, mă? Ce? Pe bune. Târnacoape magic. Stai să-l arăt mie, să țin. Nu pun asta de aur. Hai. Pe bune. Trebuie să țin costum, nu așa? Ha, să-l țin de decor. Dar ce titlu să dau la asta? Ne-am făcut 2 târnăcoape de aia, de... Sau... Am găsit aur în mină. Nu? Hai să vedem dacă găsim diamond. Cum să se numească seria asta? O să mai filmăm din astea? O să mai filmăm din astea? Că noi... Ce mai filmăm? Ce? Știu foarte bine peștera. Tu? Da. A, te-ai mai dus în ea, nu? Da, pește. A. Păi când vine prima dată în mina asta, cred. Tu cum ai murit? Cum te-ai lovit? Am armură full. Păi și eu am murit. Ba nu. Bine. Sunt îmbrăcat tot. Ia ciuperci. Stai puțin să fac și eu ceva, să țin. Dacă vrei. Bă. Ciuperci, dar pentru ce te ajută ciupercile? Să-i mânci. Păi nu putem să murim de foame aici. Știi, nu? Eu pot să mă dau pe creație, îmi tai nașpa. Nu, că e nașpa. Știe. Doar dacă ești un copil de 6 ani și înțelegi să Da. mor. Băi, târnăcopul consumă și când îl ții în mână, Nu. așa culmea. Cred că îi spart tu ceva. Ah, da, în spate un loc. Supun. Unde mergem? Hai de aici. Poate găsim diamond. Oh, de aici e beznă. Ah. Păi, ia vină mai jos. Ce? Ia uite. Să mergem pe aici. I-am fost. Tu ne vezi torțele, înseamnă că am fost. Și n-ai găsit nimic cam mișto? Nu. Ah, nu știu ce de întâmplă. Nici. Cum ai urcat acolo? Stai. Trebuie să fac o scară. Să mă spargem ca turbați pe... Gata. Păi pe unde nu sunt toarțe? Ne ducem în... Să văd dacă am torțe. Marș în casă și adu torțe. Cum dracu urca acolo? Foai de capulețune. Cu ce m-am ales eu acum? Dacă îmi dai ceva să urc, mă duc. Ce îmi fac? Mi-am venit de sus. Da. Merg eu? Stai. Dar nu mi-am dus foarte. Nu știu ce are dacă sunt nisip ceva. M-am blocat în nisip, băgăm pe ce. Bă, eu nu mă duc în casă. Nu știu ce. Unde ești, mă? Unde te... Uite. Sal. Bă, uite acolo jos. Unde ai fost? Craftezi? Ce faci? Eu craftez un crafting, asta. Mi-am craftat din astea, torțe. A, da? Merge.
Să mergem în locul celălalt. Merg pe aici. Atunci hai să ducem. Și pe aici. Nu, căcat. Bă, poate ceva aici. Du-te, hai. Bă, să ne pierdem în mine. Da, m-am pierdut. Oh, mai bine nu ne aruncăm acolo. Ești prost. Da, da. Cum Uite, este? iron, e iron. Un copul de gold? De care Uite, am mai găsit de asta. Lavă, oh my god. Ce? Oh my god. Unde lavă? Bă, Gameș! Mamă, ce era să cad. Unde te-a spawnat? Stai că mă dau de tiu. Unde te-a spawnat? Acasă. Vino până la mine. Tapse. De pe Hai, poți să vii? Vii? Ca să găsesc mina aia. Bă, eu pun pauză până atunci, ca să nu pierzi filmarea, nu? Bine. Ok, am decis că m-a deconectat de la serverul lui. Fallout Shelter. Fac episoade și mașină. Deci mai am de făcut jocuri cu să mai am Clash filmat. Mai am mult. Ok. Hai, măi. Și Rafael a făcut. Tot e mai mișto Fallout 4. Ne dă cu câți ani? Înainte de Hristos. Bun. Pricep. Așa. Să se închide singură filmare. Asta e. În sfârșit. A pus PPK? E rău. Fallout Shelter e un fel de Clash of Clans, sincer. Asta e mișto. Ce vrei să fac? Da, îl văd, și? Bine, mă, așa, și? Sunt tot stafie. Luca, tu te Fallout Shelter? Da, nu-mi place. Nu? Nu-mi place. Dar ce trebuie să faci? Ce cu spiritul ăsta care zboară? Pe bune. Ce? Nu, Și eu... nu. Și trebuie să-l duci într-o încăpere. Adică aici. Nu am jucat niciodată. Pe bune. Nu. Dar stai, mă, aici. Hai, intră. De căcat, nu mergi. Intră! În care încăpere îl bag, mă? Aici, bă, am uitat că mi-a arătat semn.
Gata, cum am fost. Ia tot aici. Deci știți să vă prea mișto? Rafael a făcut mai multe episoade sau nu mai mult? 2. Nu știu, o să mai fac episoade dacă îmi place. Uite mai mișto fac la 4. What the fuck? Yay! Ok. Deci că e Clash of Clans. Frumos! Mie nici nu pasă ce zice asta aici. Uite ce mișto e. Ei sunt aici, este. Trebuie să-l pun aici. Dar poți să faci lucruri multe în Halo Shelter? Da. Te lupți? Da. Vin gândaci, vin hoții. Nu apare nimic. Poți să te învățești. Uite, bă, sunt oameni aici. Trebuie să pun și pe ei tot aici? Ha? Doar 2 oameni ca pentru o încălcare. Da. Adică oamenii ăștia 2. Voi în restaurantul ăsta aici. Și 2 aici. A mai rămas cineva, dar nu știu, nu să pun pe asta. Da, câți sunt aici? Maria. Te ajută asta? Ce? Uite. Uite. Aici, uite ce sunt niște chesturi. Dar trebuie să faci anumite chestii. Păi dacă nu, de ce nu mă atacă nimeni? Trebuie să faci chestia asta cu cutii. Înțelegi? Și cum mă va? Trebuie să faci level. Da? Nu, 12 trebuie să ai în bază 12 oameni. Păi, 1, 2, Ai 7. 4, 5. De unde vin oameni? Ha? Vin oameni de undeva? Da, de acolo. Trebuie să ai răbdare. Nu prea e joc de fel. Poți să cumpăr piatra asta? Nu, o scoți, o spargi. Ca să ai mai mult loc. Dacă vrei să te duci mai jos. Asta e bunker. Și aici se întâmplă bomba nucleară? Da. La final sau la început? A fost bomba nucleară. Da, uite cum e. De-aia vin oameni. Dar era mai mișto dacă îl băga în joc. Nu? Să vezi când exploda. Bă, încă-i soarele pe ce vorbești. Dar ce bunker, bă, e și la el. Ești afară? Ha? Nu? Ce faci, Stie?